Acum, caut-o, identific-o pe Denisa, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Uh, Mi-a apărut partea ei subliminală cu câmpul eteric în față. Și de-aia te-am întrebat dacă am mai făcut vreo practică, pentru că am perceput o legătură de la un egregor, da, n-am putut să citesc egregorul, dar am văzut că egregorul respectiv e ca și când ai văzut cum sunt lianele alea de se încrucișează. Exact, așa, da. de jurul prejurul picioarelor ei, știi, până exact până deasupra zonei genitale, așa, până sub buric. Și cel mai strâns și cel mai strâns am perceput că este în zona genunchilor și la șolduri. De acolo și durerile astea de articulații. Nu spun că nu afectează și la articulațiile superioare, dar astea inferioare sunt cele mai afectate, sunt foarte congestionate. Ba mai mult de atât, sigur ai văzut tu cățelușii aceia care au zgardă și li se încarnează zgarda, așa, știi? Așa e și la ea. Deci e veche legătura cu egregorul respectiv. Este veche, dar partea ei subliminală spune că e din viața asta. Ok. Da. Să vedem care e cauza. Egregorul respectiv este cauza. E ca și când s-a conectat la egregorul respectiv, ea era bună de sămânță, aud. Da? Traduc bună de energie și, cum să spun, a dat o perioadă de energie egregorului respectiv, egregorul a fost foarte mulțumit și dintr-o dată s-a oprit. Și îmi arată partea ei subliminală cum a venit spiritul și a pus ca un fel de nu capac, ca un fel de fund deasupra, știi? Ca să nu mai dea energie prin centrii superiori egregorului respectiv. Și în felul ăsta, egregorul a venit pe la centrii inferiori și s-a prins de ea. Știi? S-a încolăcit de ea. O fi ca urmare a cursului pe care le-a făcut de mult, atunci despre care ne-a vorbit? Este egregorul unei persoane. Pe egregorul persoanei respective? Corect. Ok, ca să înțeleagă ea ce informație conține egregorul. Corect, ăsta, știi? este egregorul unei persoane. Că acea persoană a creat această școală. A inițiat-o și a creat-o și a susținut-o și o susține acum încă de la Revoluție. Ok, deci a legat-o de picioare și a creat... De-aia nici n-a mai simțit nevoia să mai lucreze. Ți-am zis, spiritul a acționat și imediat i-a tăiat conexiunea cu egregor, dar i-a tăiat conexiunea superioară. Ai înțeles, Ana, că același lucru m-a determinat pe mine să renunț la cursurile alea atunci după Revoluție. Știi că spuneam la început că le-am făcut și eu. Bun. Te-a determinat și pe tine spiritul să renunți. Am înțeles, Amalia, informația. Mai departe, ce-ți mai arată? Partea subliminală zice că nu neapărat a determinat-o să renunțe, cât o drena prea intens prea mult și nu de energie. Rezista. Că altfel i-ar fi permis experiența respectivă până când și-ar fi dat seama. Dar deja, cum să spun... O secătuia și mi-arată cum o culca într-o parte, adică o punea la pat. Și oricum cam așa se întâmplă cu majoritatea terapiilor. De fapt, toate terapiile au egregoare, dar în momentul în care egregorul se încarcă nebenefic, respectivii care practică terapia respectivă, treptat încep să-și piardă dorința de a mai lucra, dorința de a mai da energie. Dar la nivel subtil și la nivel energetic intervin spiritele. Da, mie mi-a și arătat atunci cum ne ține de niște sfori conectați și ne dirigează cum vrea și unde vrea. Și așa m-a determinat să renunț. Lianele care sunt lianele alea pe care le vezi tu, fiecare le vede într-o anumită formă. Super, Amalia, bună informație, mulțumim. Hai să vedem ce-ți mai arată. Alții sunt prinși de gât și deja acolo se accentuează. Da. Începe
ea a început să facă conștientizări în fizic și e ca și când acum îi văd spiritul că începe să-i desfacă lianele astea. Cum să spun, lianele astea lasă urme, e ca și când lasă pete energetice pe unde desface, știi? De acolo și protecția destul Slăbită. de slăbită. De acolo și senzațiile de neîmplinire, de goluri, pentru că fiind atât de strânsă, nu se mai conecta foarte bine cu matericul, nu mai transmitea foarte bine la fizic. Da, am văzut, da. Într-adevăr, eu am simțit, aveau foarte mare putere de manipulare și de a ne ține supuși, pentru că totul era pe bază de rugăciune. Așa, mai departe, dacă mai vezi ceva, dacă nu, spun eu întrebări. Încă o curăță și acum dacă tot cât timp spiritul ei o curăță, m-am uitat mai atent la inimă și da, percep ca un fel de glonț pe una din arterele ei la inimă. Acum am întrebat dacă pot să-i scot și spiritul ei mi-a făcut semnul să termine de curățat aici, că îl scoate el, că știe cum i-a fost băgat. Deci spiritul ei este aproape de ea. Da, în da. comunicare bună. Da, da, da. Foarte importantă. Acum îi scoate glonțul respectiv. Glonțul. Da, e un implant, arată fix O ca biluță ceva. Nu e biluță, e ca un glonț lung. Forma glonțului. Implant. Da. Și după ce a scos glonțul respectiv și l-a destructurat, am perceput că au apărut 2 draconieni. Și întreabă ceva de genul, ce se întâmplă aici? Cine îndrăznește să calce peste noi și peste manevrele noastre? Și am perceput că s-a băgat spiritul meu în față. Și e ceva de genul, e un fel de... foarte nervoși. Da, și ăștia au rang, adică au o uniformă destul de impunătoare. Percep că fac amenințări. Prea mult vă băgați nasul. Aud ca din depărtare, știi? Prea mult vă băgați nasul. Am înțeles că trebuie să fiți lăsați voi în pace, dar deja când începeți să răspândiți, provocați deranj, iar aud. La care spiritul meu vorbește foarte calm și destul de încet, dar îi spune ceva de genul că de fiecare dată vom interveni când ni se va cere ajutorul. Și mai spune o chestie și l-am întrebat eu de ce te justifici, la care spiritul meu mi-a făcut cu mâna așa, gen să nu mă bag, și îmi transmite telepatic că este normal să dăm explicații pe teritoriul lor. Și l-am auzit că spune ceva de genul, nu intervenim când nu ni se cere, niciodată nu încălcăm liberul arbitru al cuiva, îi mai dă o justificare, ceva de genul că am avut înțelegere de până să venim aici, adică se știa că vom face curățările și se știa. Era în programul ei, curățarea asta, zici? Da. Era în programul ei, putea fi evitată, da, adică dacă se intra adânc în contractul ei de suflet, se putea vedea chestia asta și se încerca, oricum s-a mai încercat odată, trebuia să facă mai de mult sesiunea cu noi, da, și văd că a fost puțin ocolită. A ocolit-o. I-a dat de treabă. Exact așa am auzit spiritul tău că spune, i-a dat de treabă. De ce i-au influențat-o să o ocolească? Să amâne,
da, sunt în mod direct, se consideră în mod direct reprezentanții ei în astral. Ba mai mult de atât, se autoproclamă protectorii ei, se autoproclamă învățătorii ei, se autoproclamă tutorii ei. De câte vieți se consideră ei așa, tutorii? De 14 vieți o îndrumă. Aha. Ea i-a chemat. Vrei să ne uităm puțin acolo, Amalia, ca să înțeleagă sufletul ei când i-a conectat și să accepte, să le dea ordin să se deconecteze? Sufletul știe, partea ei fizică nu știe, mentalul ei nu știe, ego-ul ei nu știe, structura ei de aici nu știe, dar știe că ea a chemat ajutor în moment, mi arată și îmi spune, îmi traduce partea ei subliminală și îmi spune că acum 14 vieți în număr uman, exact așa îmi spune, acum 14 vieți în număr uman, a avut 3 copii, toți cu malformații congenitale, neavând tratament, toți aveau niște chinuri din astea atroce. Iar ea ca mamă efectiv se sfârșea, adică mi-arată cum efectiv toate organele ei, când copiii începeau să țipe de dureri, mi-arată toate organele ei că parcă cineva le strângea așa și ieșea strop de apă din ele, știi? Și la un moment dat a zis ceva de genul că mai bine să moară toți ca să scape de chinul ăsta. Știi? Și într-adevăr percep că în momentul ăla e ca și când vin ăștia doi, unul de-o parte și celălalt de-o parte a casei și aud că îi spune dorință îndeplinită. Partea ei eterică vin și semnează contract cu ei și la câteva zile văd casa în aer, în flăcări. Adică ea l-a făcut casa și au murit și ea și cei 3 copii. Deci au intervenit aceștia, nu? Sau unul dintre ei, zici? Amândoi. Amândoi, unul de-o parte și celălalt de-o parte a casei și e ceva de genul, l-am auzit pe unul că spune, zice, da, cu ce am greșit, am respectat tocmai ceea ce ne-a cerut. Dar, și da? Spiritul meu a spus, da, zice, ați acționat conform cerințelor ei, dar acum ea este pregătită să meargă mai departe singură, fără voi. Și e ceva de genul, celălalt spune, traduc cum înțeleg eu, că ceva de genul plata lor, sau ceva de genul că ea n-a plătit suficient cât a fost ajutată. Dar aș vrea să știu, Amalia, ea i-a invocat sau doar și-a dorit că vrea să scape de chin și ei au și apărut pe frecvența respectivă? Asta e pe frecvența au apărut, n-a invocat ea pe cineva anume, doar și-a dorit să se întâmple lucrul ăsta, dar a și vocalizat, a verbalizat. Și a verbalizat cu o emoție atât de puternică încât spiritul tău spune că ăsta este o altă dovadă concretă de materializare aproape instantă. Asta am vrut să înțelegem. Atenție la ce gândim și la ce dorim, pentru că atunci când facem cu putere, cu tăria minții, cu puterea minții, da, și cu toată forța noastră, se materializează indiferent ce cerem. Stai, da, gata, stai. De acolo și senzația de a nu mai vorbi. Din momentul ăla, deci după ce s-a întâmplat chestia aia, din momentul ăla, ea implicit știe că nu mai trebuie să vorbească și le ține în ea, corect. Da, de asta are blocaj în comunicare, pentru că atunci și-a dat seama că nu trebuia să spună ce a spus și de atunci nu mai vorbește. Da, modul lor de a muri n-a fost tocmai unul plăcut. Deci și-a dat seama cât de cât a făcut o greșeală. Okay. Da, a avut timp în viața aia să conștientizeze. Tocmai de aceea, în momentul de față, și scuză-mă că te-am oprit așa brusc, dar foarte bine. Spiritul tău nu prea îi place să repete de multe ori și dacă pierd ideea, la fel, l-am auzit pe spiritul tău că a spus de acolo și frica de incendii. Și imediat după viața asta mi-o arată cum
în momentul când au ajuns la Consiliu de Reîncarnare, primul lucru care l-a spus, vrea ca copiii ei să fie sănătoși și să nu se mai reîncarneze. Iar o chestie care ei i-a afectat foarte mult pe Cetea, pentru că n-avea dreptul să decidă pentru copii, dar la fel i s-a îndeplinit și chestia asta. Copiii încă sunt la locul lor de odihnă, cum ar veni, în, cum să spun, mi-arată cum i-a urcat în planul superior de odihnă copiii și e ceva de genul tot ce trebuia să experimenteze copiii s-a transferat la ea în contract. Și a tot experimentat ea, printre care unul dintre ei trebuia să fie călugăr. De acolo și senzația asta că n-a avut o viață prea bogată în comunicare, de acolo și chestia asta că a stat tot timpul retrasă, de acolo și senzația asta că n-are foarte mulți prieteni. Înțelegi? E cam ce trebuia să experimenteze copilul respectiv. După aceea, celălalt trebuia să experimenteze cum ar veni, nu neapărat sărăcia, cât sărăcia emoțională. Și la fel, îmi arată la ea cum ai experimentat, dar ai experimentat câte puțin din toate. N-ai experimentat niciodată, scuze-mă, boom-ul ăla de bogăție sau boom-ul ăla de sărăcie. Știi? A fost așa, ca un tic, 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 cum bate inima pe... Păi încă o informație de subliniat, Amalia. Deci când decidem pentru cineva, le preluăm din experiențe și le trăim noi, da? A decis pentru copiii ei, i-a lăsat acolo ca să fie ei în siguranță. În aproape toate cazurile se întâmplă chestia asta, spune spiritul tău. Asta e general valabilă. Și atunci când decidem pentru cineva, le preluăm din experiențele care urmează să le trăiască ei. Da, dar aici vine spiritul meu. După ce a făcut camera de lucru și a spus, voi stați acolo ca să nu mă influențeze, pentru că percep că partea ei subliminală în aproape de câmpurile lor reacționează, îi provoacă frică, știi? Și ca să poată să o mențină puțin centrată și fără frică, spiritul meu a făcut repede camera de lucru și îmi place foarte mult, bine, oricum îmi place tot timpul ce face el, dar la faza asta spune da, zice, dar aici, zice, dacă putem să, zice, aici putem să jucăm și noi murdar. Și zic, cum adică murdar? La care el Ducolo zice, știu eu mai bine ce am vorbit cu ei, adică se pare că el cu dracul reptilienii ăștia au avut o discuție mai, adică și-a dat seama că a păcălit-o în foarte multe chestii. Și tocmai de aceea spiritul meu spune murdar la fictiv. Și percep că îl cheamă pe Dracos paralel și spune cu ei nu se poate discuta, zice, tu ca superior trebuie să discutăm cu tine. Am văzut că i-ai expus toată situația și ei au mizat foarte mult, inclusiv pe copii, că ea a preluat foarte mult karma la copii. Și a spus da, dar ținând cont că copiii erau mici, ținând cont că copiii erau bolnavi, ținând cont că copiii nu erau în facultatea deplinătatea facultăților mentale, da. Optimă pentru ei în momentul ăla, ea ca mamă avea voie să facă chestiile astea și era îndreptățită. Și a spus, spiritul meu îi spune exact așa, dacă voi jucați murdar și noi putem să jucăm murdar, pentru că câteodată inclusiv noi ne săturăm, știi? La care Dracos văd că îi deschide contractul și văd că îi spune, zice, da, dar zice, aici văd că a fost la Consiliu. Și atunci spiritul meu a cerut să îi se arate înregistrarea ca și că de la Consiliu respectiv, știi? Și la fel îi arată, uite, vârsta copiilor și, cum să explic eu chestia asta, energetic, după moarte ei imediat au fost duși la Consiliu. Lucru care, cum să spun, spiritul meu spune ceva de genul că s-a încălcat etica inclusiv aici. Că ei trebuiau, ținând cont la moartea, la durerea din timpul vieții pe pământ, care n-a fost foarte mare, adică copiii toți erau până în 7 ani, știi?
Deci la durerea care au trăit-o pe pământ copiii până când au murit, la durerea mamei care au trăit-o, ei imediat cum s-au ridicat, da, cum li s-a îndeplinit dorința mamei și s-au ridicat, ei au fost duși imediat la Consiliu. Și în astfel de cazuri, văd că îi arată spiritul meu o clauză și spune, uite, aici ați încălcat clauza, pentru că în astfel de momente tenebroase, da, de experimentare tenebroase, ei trebuie duși prima dată la odihnă. Ceva de genul, îmi arată cum trebuiau duși într-un loc special de odihnă și unde le trebuia o terapie cu lumină și cu anumite cristale, ca să poată să-și revină după șoc. Și arată că s-a încălcat etica de experimentare inclusiv a Matrixului, că imediat i-a băgat pe aia i-a săltat, dar în schimb a băgat mama imediat la reîncarnare, știi? Și îl percep pe Dracos că e ceva de genul îi dă dreptate, nu îi dă dreptate vocal, dar din mimică și din gest. A cedat că n-are încotro și a dat seama că a fost prins. Da, da. Bun, deci practic ea nu trebuia să fie pedepsită, având în vedere că au fost copii de o vârstă fragedă și a trebuit să decidă pentru ei. Corect, și durerea ei era mult prea mare și mai mult de atât, imediat după ce a fost dusă la Consiliu, ea a fost imediat aruncată la reîncarnare. Înțelegi? Fără să-i acorde primul ajutor, cum ar veni. De acolo și frica ei enormă de înălțime și de zgomote puternice. Bun. Foarte bine. Și-a amintit și partea ei mentală și a revăzut și sufletul și spiritul. Partea ei subliminală plânge acum. Draga de ea. Și amintește cât a suferit, da. Își amintește și îi percep, cum să spun, îi percep în corpul eteric fix sub glanda, în chakra inimii, da, sub timus, îi percep o chestie neagră, așa, care se rotește, parcă s-ar deschide un portal, știi? Și ți-am auzit spiritul când a zis, da, în astfel de cazuri se întâmplă deci durerea a fost atât de mare și ținută în interior, încât în astfel de cazuri se pot deschide anumite portale ale durerii. Și am perceput spiritul tău că a venit și a dat invers ceaselor de ceasornic să se energia asta. Energia neagră. Da, nu o alchimizează, gen nu alchimizează acolo, dar dă invers ceaselor de ceasornic și toată energia asta văd că o ridică în afară, o scoate în afară, știi? Și arată exact ca o tornadă de aia, așa, știi? Când îl scoate în afară. Ce chestie! Deci când acționăm în sensul invers ceasornicului, eliminăm în afară... Nu pentru toată lumea. Okay. Aici este o mare greșeală, pentru că foarte mulți cred că asta este tehnica. Da, fac niște reguli valabile pentru toți. Sens oral pentru nu știu ce, sens invers oral pentru nu știu ce, dar sunt anumite persoane, cum ar fi ca mine, care am polaritate inversată, care ceea ce e normal pentru alții este anormal pentru mine. Adică mie, dacă îmi faci o încărcare în sens ace de ceasornic, mă destabilizezi. Mie încărcarea trebuie să mi-o faci invers acelor de ceasornic. Pe când la o persoană cu polaritate normală, poate să fie unele dintre ele, sunt foarte puține persoanele născute cu polaritate inversată. E, cum să spun, mă dă deoparte pe mine. Unele persoane cu polaritate normală se pot face încărcările inclusiv față-spate. Adică fiecare persoană este unică, fiecare ADN este unic, spune spiritul tău, fiecare esență în parte, mi-arată suflete, sunt unice, chiar dacă provin din aceeași sursă. E ca și amprentele. Da, wow, dar multe știe și spiritul meu. De ce nu mi exact așa a făcut, știi? Deci exact așa a făcut. Dragul de mulțumesc, da. A început să râd acum, știi, dar a fost șocat când te-a auzit și, deci l-am văzut pe el că scângura și rămânând mirat și am făcut și am și...
Da, mintea mea e ancorată prea mult în realitatea asta materială, se pare, da. Da, este Uf, exact așa mi-a zis, cum zici tu, sunt serios și înțelept. da, așa îl simt și eu, dar Mhm. de ce nu-l pricep cu mintea mereu? Asta mă... În sfârșit, hai să vedem, Amalia, vezi dacă mai îți arată ceva, dacă nu să... Îi arde contractul și văd că sunt anumite sigilii care sunt puse pe al treilea ochi al ei, pe plexus solar al ei, inclusiv pe zona genitală, și văd că spiritul meu e foarte... nu vrea să-mi spună discuția care a avut-o și eu n-am auzit-o, dar îl percep puțin... îmi percep spiritul ca și când s-a încălcat o limită, dar e puțin saturat la chestia asta, adică nu prea l-am văzut nervos pe spiritul meu, dar acum îmi dă senzația că e puțin serios. Și văd că el e acolo, cum ar veni, muncitorul de serviciu, și el dă ordine ca din afara zonei de protecție să dea ordin dracu să se scoată sigiliile respective. La care i-am spus spiritului meu, ok, dar nu ne ocupăm noi de astea. Și cum să spun, s-a uitat la mine spiritul meu, adică ceva de genul, nu mai interveni când mă ocup eu, și spiritul tău imediat mi-a șoptit că sunt anumite sigilii pe care spuse atât de bine încât noi nu le putem scoate, trebuie să le scoată persoana care le-a pus. Ok. Foarte înțelepte, foarte bine. Să le scoată. Sigiliile astea e și cu un fel de nanobiți după ele. Adică aveau spectrul larg. Ok. De influența asupra ei, da? Da. Bun. Înainte să mergem mai departe, spune Amalia de unde vine și câte vieți are pe pământ. Spun imediat, stai un pic. E o chestie de curățare destul de interesantă, adică văd că unde a scos sigiliile astea, locul era uscat, nedrenat, neoxigenat, Nehrănit. Adică rămăsese un fel de gaură energetică și văd că imediat spiritul meu s-a dus și a umplut toate golurile respective, toate găurile respective. Și văd că el i-a scos și asta, cum îi spune, are o informație în sinapse, are o informație care de foarte mult timp calculatorul central și persoanele care sunt la calculatorul, la monitoare, cum ar veni, tot se străduiesc să o prindă în anumite stări, nu neapărat meditative, dar în anumite stări, și tot au acționat prin cordonul din ceafă asupra ei ca să poată să-i provoace activarea informației respective ca să poată să o capteze. Să o activeze, să poată fi văzută ca să poată ei să o extragă. Exact, corect. Că de-aia l-am văzut, spiritul tău e translator, știi? L-am văzut pe spiritul meu nervos că a desfăcut conexiunea. I-a scos și implantul de acolo, la fel, i-a sudat repede de acolo și durerile de cervicală care le avea. Au plecat ăia, a dat ordin spiritul meu să vină contractele care e pregătită ea în momentul de față să le ardă. Și spiritul tău spune să o luăm cu începutul, că aici situația este sub control. Și îmi traduce spiritul tău viețile care le are pe după aceea la bușirâsul și a zis, zice, vezi că o să te întrebe după aceea imediat ADN-ul care l-are, și mi-a spus 829.
I-au rămas destule de rezolvat. Da? Ca să zic așa. De unde? Are de mi-a făcut, exact așa mi-a făcut, știi? Da. Ce ți-am zis? Ce ți-am zis? După Sirius B vine. De acolo și senzația asta de, și tatăl ei tot sirusian a fost. Are familie de suflet aici? De pe Sirius? Mai are? Și fratele ei tot de acolo. Deci tata și fratele. N-aș spune, aș spune persoane reci în aparență, da? Deci aș spune persoane reci în aparență, cerebrale și orientate către practicitate. Știi? Să acționeze, să fie practice. Da, dar să acționeze cu scop. IT, laborant, inginer, chestii de-astea, știi? NASA, chestii de-astea. Tehnologie avansată. Corect. Ca și contracte. 14 contracte, dar cum să spun, sunt cumulate la Iahve, la primul om și la Anubis. Deci toate 14 sunt cumulate în astea 3. Pe neiubire, pe neîmplinire, pe eșec, pe pierdere, pe distanță, pe distrugere, pe autosabotaj, foame, discrepanță, confuzie, tensiune, suspiciune, iar eșec, neiubire, neacceptare, impunere, îndepărtare, contuzionare. Nu e contuzie, e contuzionare, scrie aici. Adică, când zic contuzionare, dacă întreb așa, îmi arată o chestie crăpată și ciocnită. Adică impacturi puternice, probabil. Da, cu efect pe termen lung. Cu suferință pe termen lung. Da. Ceea ce s-a întâmplat și în indecizie, separare, saturare. Și mai sunt vreo 8 care sunt șterse. Le-a conștientizat, le-a eliminat singur. Le-a învățat. Le-a învățat, le-a înțeles, da. Le arde și spiritul meu dă ordin să se destructureze și ritualurile de botez și de cununii. Adică sunt valabile inclusiv cele din alte vieți. Da, toate, absolut toate, să se destructureze. Ok. Gata? Da. Vezi și linia de potențial de... Nu. Să vedem ce i-a lăsat în corp întâi. Majoritatea le-a scos acum în timp ce citeam eu contractele, spiritul meu i-a scos emoțiile respective și i-a mai scos cum ar veni ca niște semiluni din renichi, din genunchi, din încheieturile umerilor. La fel, nu-mi plac centrii energetici deloc care îi are pe umeri, sunt stinși și ce da puterea. Îi mai scoate din ochi ca două firișoare și din asta cum îi spune, din frunte ca un ciob în formă de lamă de cuțit.
era fix băgat așa pe jumătatea frunții. O făcea să vadă oarecum dualitate. Îi accentua dualitatea, traduce spiritul tău. Și foarte multă, asta cum îi spune, nu are avorturi în viața asta, foarte multă energie stagnantă pe spate. Și larve astrale. Are mai multe ciorchine, dar nu toate îi aparțin ei. Adică sunt și preluate din transgenerațional în intestin și în ficat. Acum îi le scoate. Da. Nu mai mi-arată nimic. Bine. Dar încă mi-ai scoate la larvele astea din intestin. Bun, înainte de toate, hai să vedem dacă ea a venit de bunăvoie, vrea să știe aici sau a fost obligată să vină să se încarneze. A venit pentru familia ei de suflete care era aici. Că s-a născut după multe avorturi, zice. Și de ce? Ce reprezintă asta? Nu, asta reprezintă faptul că intrând în familia de suflete e ca și când pentru ea s-a potrivit experiența. Era momentul ei, ca să intre, Corect. să zic așa. Corect. De ce a ales relația cu fostul soț care a plecat cum a plecat din viața ei? A fost karmică, a fost. L-a întâlnit cumva prin viețile... Au mai fost căsătoriți, da, în încă 2 vieți. Într-una mi-arată că ea a murit. Așa? Și el a avut o problemă la un picior. Dar nu, cum să spun, era o problemă atât de gravă la piciorul respectiv încât foarte greu se deplasa. Iar el a avut, cum ar veni, un of din ăla imens. Ba chiar atunci a făcut o promisiune că n-ar mai vrea niciodată să o vadă murind. Adică ceva de genul... Tot mi-arată că el spunea foarte des, mai bine muream eu, mai bine muream eu, mai bine muream eu, știi? Și așa a făcut contractul ăla, da? Probabil. Mare atenție la ce ne dorim, iată, încă o dată. Mereu se repetă legea asta, regula asta, să zic. Așa. Așa au încheiat karma? Da. Inclusiv contractul, acum vine spiritul meu și spune, inclusiv contractul aici era susținut, deci el trebuia să se ardă, dar era susținut de vinovăția ei. Ea se simțea foarte vinovată și îmi spune că în viața asta i-a făcut foarte multe reproșuri, dar nu neapărat reproșuri cu scandal. A emis niște energii din astea contra lui. Wow, ce chestie! Acum, în timp ce îi scoate ei și vinovăția asta și văd că se arde contractul respectiv dintre ei, a apărut el, zâmbește și referitor la viața care mi-a arătat-o când el avea probleme cu piciorul și tot își dorea să moară el înaintea ei, mi-a arătat acum linia, adică cealaltă probabilitate când el ar fi stat la pat și ea ar fi avut grijă de el în viața asta.
lucru pe care nu și l-a dorit. Și el s-a cam grăbit din acest motiv. Da, a ales partea cealaltă cu sinuciderea. Bun. Hai să-i curățăm linia de potențial de suferință și după aia mai continuăm cu persoanele când chemăm. Are una pe confuzie creată. Curățăm, destructurăm. Și își propune acum Denisa, repezi și în gând, Denisa, tot ceea ce îți dorești tu să realizezi în această viață, în condiții optime, benefice, pe o cale cinstită și dreaptă, conform legilor Universului, corecte și iubitoare, tot ce vrei tu. Curățăm, destructurăm această linie întunecată și cu această informație refuzi să o mai accepti și îți creezi alte informații pe care dorești să le experimentezi. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Și ce mai are? Și de la frecvențele lor, da? Așa. S-a rezolvat? Da? Bun, acum chemăm persoane din prezent și transgeneraționalul să vedem dacă apare ceva deosebit. Ea își dorește să știe relația cu băiatul ei și cu fratele ei, mai mare cu 12 ani. Percep cum să mai exprim eu? O răceală între ea și fratele ei, la cum percep aici, adică este un cordon static între ei. Bun, să curețe cordonul. Este karmic? S-au mai cunoscut. S-au mai cunoscut, dar cum să spun... Ai spus că face parte din familia de suflete, parcă, da? Da, asta e de mult. Nu. Acum, în situația asta, mă gândeam de ce sunt ei atât de îndepărtați, atât de reci. E o chestie impusă, dar este o chestie impusă de ea. Au mai fost frați într-o viață, ba chiar au fost frați gemeni. Îmi arată într-o viață, dar la un moment dat el a fost mușcat de o viperă, de un șarpe de ăsta veninos. Și pentru ea, ca soră geamănă, durerea a fost atât de mare încât e ceva de genul, la fel s-a simțit foarte vinovată că ei tot ce făceau împreună, erau împreună tot timpul. Și mi-o arată cum ea a plecat la cules frăguțe din astea, pe iarbă, dar el n-a vrut să se ducă. Adică ceva de genul, el nu vrea, el tot trăgea de ea să stea acasă, știi? Tot trăgea să stea acasă și la un moment dat ea a plecat singură și el ceva de genul, n-am cum să o las singură, mă duc după ea. Și în felul ăsta el a călcat pe șarpe și l-a mușcat și a murit acolo. Iar cu băiatul, nu, cum să spun, este o iubire între ei, dar tot așa parcă îmi dă senzația de o iubire matură între ei. O iubire rece, nu zic bine cuvântul rece. O iubire tăcută, tacită. Ceva de genul. Da, adică pe el îl văd orientat către ea, da, pe băiat îl văd orientat către ea, deci nu-mi dă senzația că i-ar purta pică sau că ar fi nemulțumit de ea, doar că ceva de genul parcă o urmărește din umbră. E ceva de genul... exteriorizează, da. Corect, e ceva de genul, știi că sunt aici, te poți baza pe mine, punct. Adică nu trebuie să stau să te bibilez, să te țin în brațe, să te pupăcesc, să lugu-lugu, știi? Se susțin, se respectă, se ajută reciproc. În energetic așa-i văd. Așa. Dacă mai apare ceva.
La transgenerațional? Nu. S-au curățat mai multe cordoane cu persoanele în viață, s-a curățat și pe transgenerațional, dar m-am uitat și pe transgenerațional. Are undeva în spate, pe parte maternă, s-a făcut magie neagră, dar eu când spun magie neagră mă refer la magie cu sacrificii. Sacrificii animale, sacrificii umane, adică pe parte maternă s-a cam făcut chestii de-astea minunate. S-a extompat, dar cum să spun, este o altă chestie care ei cum îi spune, i-a susținut singurătatea. Nu mă întreba de ce tot îmi vine să spun singurătate, adică eu în energetic o percep ca o singuratică. Așa mi-o arată, ca o singuratică. Da. Cât este de benefică meseria pe care o are, înainte să vedem dacă... Bine, spiritul tău a început să râdă. Spiritul meu și-a pus mâna în cap și a zis undeva la 93%. Dar la fel mă bifurcă și pe partea asta la altă și mă face să spun ce am văzut la noua linie pe care și-a construit-o. Va face parte din grup, va lucra cu oamenii, va avea grup de apartenență. În terapie energetică, zici? Nu știu neapărat dacă e terapie energetică, dar va face parte dintr-un anumit grup în care va fi cam principală pe acolo. Adică are potențial energetic să susțină, să ajute, să încurajeze. Are foarte multe informații care încă nu am... Dar acum spiritul ei spune ceva de genul că i-a păstrat informația tocmai ca să nu fie luată. Și abia acum s-a dus și a dat capacul respectiv jos, care îl pusese spiritul ei. Oricum e bine să fii atentă, Denisa, la informația pe care o ai, ce faci cu ea, știi? Că nu oricui, oricând, oricum e bine să o manifesti, pentru că va ști când îi se activează informația respectivă, nu o conștientizează încă. Bine, să transmită informația și pe transgenerațional, să-ți ceri iertare, să transmiți iubire, Denisa, cu toți și cu toate, și să te deconectezi de toți și de toate, să tai sau să smulgi toate cordoanele cu trecutul. Ai făcut tot ce ai putut pentru a-ți îndeplini misiunea. Toți avem misiunea să curățăm cordoanele cu transgeneraționalul, ca să ne eliberăm și să ne ocupăm de noi la un moment dat. Da? Da. Acum conexiunea cu energia pură a Pământului. Denisa, îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de lumină strălucitoare, cum poți tu, mari, mici, cu ramificații luminoase, până jos, în centrul Pământului, unde îți imaginezi că te conectezi cu energia, cu o sferă strălucitoare de lumină, energia pură a Pământului, sufletul, spiritul Pământului, cu mulțumire și recunoștință pentru susținerea oferită până acum în toate viețile, în toate experiențele tale. Mulțumești cu iubire și recunoștință, te încarci cu această energie puternică și te întorci înapoi în corpul tău și te vizualizezi cum te umpli de această lumină, de această putere, de această încredere în tine, de această iubire, de această libertate de a te manifesta. Și din creștetul capului, un alt fascicul de lumină, rogi spiritul tău să-ți caute cordonul pe care ai venit din sursa pură și conștiința universală pentru prima oară, să-ți recuperezi matricea originală cu toate calitățile, darurile, capacitățile tale, cu
toată puterea ta, oriunde ar fi ea, să o înțelegi atât cât este posibil în acest corp, în această experiență. Te întorci în corpul tău și te unești cu restul de energie recuperat deja. Îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și să vedem integrarea celor trei părți, suflet, spirit și mintea fizică. În piept. Și emisferele se... Da, zice că a avut o depresie, la asta mă uitam, acum... Deconectare. Ce semnifică? Deci deconectarea de la sursă? Da. Nu, deconectarea dintre cele două emisfere. suflet și corp. Bun. Dar e vorba de acum mulți ani. Da, a avut-o la 34 de ani, acum vreo 30 de ani, 30 de ani. Da, din perioada cu egregorul. Bun, cred că s-a înțeles. Bine, s-au integrat cele trei părți, zici? Da, inclusiv câmpurile, cuba și centri energetici i-am aliniat, formă, culoare, sens de rotație. Câteva fisuri aveam câmpul numărul 5 și în câmpul numărul 3. Acum le-am reorganizat și restabilizat. Da, mă uitam că deja s-a intrat la curățarea spațiului ei și am văzut că i-a închis în podea. I-a închis un portal care nu stătea deschis tot timpul, dar când și când se activa. Camera în care se află ea acum? Era în spatele ei? E pe două camere, cum ar veni. Adică este și aproape de ea aici, dar mai are influență către o cameră. E, cum să spune, ca un lift din ăla, ai văzut? Urcă liftul, pac, se deschide ușa, după aia se închide ușa, știi? Pentru că are un obiect în spatele ei, de asta te-am întrebat. Bun. Așa. I-a curățat, l-a sigilat, îi mai șterge, a mai fost unul deschis în baie și, cum să spun, acum îi șterge amprenta și sigilează tot în spate. Colțurile, tot îmi vine să zic colțurile camerei din față, nu mă întreba de ce, le percep foarte negre, ca doi stâlpi negri. Acum mai curăță. Da. Punctele s-au epuizat. Și robinetul abundenței mai este, încă e mai curăță puțin în spațiu. Și la geamuri avea o energie, nu era închisă, dar nu era nici deschisă. Mai gri așa. Robinetul abundenței. Curge, dar nu o satură. Adică ceva de genul, tot îmi vine să zic că parcă nu se... în mod normal îmi vine să zic că îi curge suficient, dar parcă ea nu se bucură de banii ăștia, parcă nu-i simte. Nu-i simțea că, era cum era, cu contractele, cu blocajele, da. Acum, ce îi recomandă spiritul ca să se bucure de robinetul abundenței, să se deschidă mai mult? Să se plimbe, nu. Îi recomandă să se plimbe în natură, să se reconecteze cu natura. Îi recomandă să ducă să admire natura, astfel va intra în conexiune cu natura. În natură e în siguranță, la o spune. În natură este în elementul ei. În natură se încarcă, în natură se descarcă, în natură primește informație, în natură downloadează informație, la o spune. Bine. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? Acum e 100%. Conștientizare?
Are conștientizare 93%, dar îi scade până la 86%. Mai se îndoiește, sau ce? Dă înapoi. Nu se mai îndoiește, dar dacă conștientizarea ar fi tot timpul 100%, n-ar mai fi nemulțumită. Așa îmi spune spiritul ei. Încă e în, cum îi spune, nu carusel, încă e în faza aia de urcă brusc, captează informația, după aceea coboară ca să dea timp de metabolizare și de așezare și tot așa. Metabolizare câte zile? 4. Ce puțin. Bun, este foarte receptivă, într-adevăr. Acum, Denisa, înainte să închidem, nu te ridica, spune-ne cum te simți. Mult mai ușoară Da. și nu mă mai dorge gleznele Da. deloc, adică simt o eliberare la picioare Da. și mă simt bine, sunt ușoară. Te-ai recunoscut în descrierile Amaliei? În Da. tot ce ți-a spus? Da. Așa. Și acceptul de publicare, dacă ni-l dai. Da. Mulțumim. Și dacă mai ai întrebări sau nelămuriri. Noi am atins toate punctele, o să le înțelegi tu când o să reasculți sesiunea. Eu am urmărit cu atenție punctele și nu mai avem nimic din ce ai scris tu, doar dacă mai vrei să adaugi ceva. Nu. Bine, mulțumim, închidem aici.